Care e facultatea la care vrei să mergi? Declarația este internațională, sunt recomandări. Noi vă zicem cum să faceți, dar voi faceți cum vreți voi. Mi-ar plăcea ca generația noastră să fie o generație care să întregească într-un fel acest mare hău între state, între legile statelor și așa mai departe. Iași, că știu că ai fost plecat și am urmat așa puțin podcastul. Am avut o experiență minunată la conferința la care am fost, dar dacă vi se pare că vremea din București este nasoală, în Iași e mult mai rău. A nins, a plouat torențial, a fost sub 0 grade, deci în București stăm bine mult, dar n-a venit încă iarna. Am înțeles. Păi și de ce ai fost acolo? Ca să ce? Am fost la o conferință de tip Model United Nations, o conferință care simulează activitatea Națiunilor Unite și practic acolo fiecare persoană reprezintă câte o țară și dezbate pe niște topicuri de interes internațional de actualitate, adică drepturile femeilor sau poate anumite războaie care se întâmplă la ora actuală sau criza climatică și multe alte asemenea. De ce ești implicat în lucruri de genul? Ceea ce e destul de interesant pentru că în România nu prea sunt oamenii implicați. Adică cel puțin, nu știu, eu cum văd la liceu, nu vreau să zic că liceu nu o să promovează asta, dar cum am văzut și în general și văd și la liceu, ideea e că foarte mulți profesori sunt axați mai mult pe învățat și nu pe dezvoltarea omului și gen cum te duci la conferințele astea și la munci. Da, într-adevăr, de multe ori sistemul educațional din România e foarte setat pe educația asta formală, pe luat note, pe mers câte 8 ore la școală, făcut matematică și română, că alea sunt materiile de bac și atât, care nu ne interesează. Dar există foarte, foarte multe oportunități din punctul meu de vedere și care pe mine mi-au atras atenția și fiecare dintre noi putem să le căutăm pentru noi, ce ne place, ce ne interesează. Pentru că până la urmă, uite, mie îmi plac, de exemplu, conferințele astea, dar nu le-ar place tuturor, că nu toți sunt cu dezbaterile, cu relații internaționale sau așa mai departe. Și consider că e foarte important să faci parte și de educație non-formală, că până la urmă asta este în fond. Te dezvolți, dar altfel față de școală și cam asta m-a atras, ideea de a face și altceva, adică în loc să stau doar 6 ore la școală și să fac strict ce este legat de școală, să fac și ceva în plus. Să încerc să mă dezvolt și în alte moduri și de ce nu să capăt experiențe noi, să-mi fac prieteni noi, să mă distrez, pentru că nu este doar despre noi, este despre persoanele pe care le cunoaștem. Exact, așa ar trebui promovată treaba asta. Exact, da. Din fericire, multe școli și cred că și la noi e un caz destul de fericit din punctul ăsta de vedere, promovează activitățile extrașcolare. Adică avem și noi activități extrașcolare și sunt destul de multe școli în care se practică din ce în ce mai mult în România aceste activități extrașcolare. Dar, din nefericire, încă sunt cazuri fericite, încă nu putem să spunem că toată lumea se bucură de activități extrașcolare accesibile. Păi și profesorii ce zic când lipsești, nu știu, câte 3-4 zile că ești plecat undeva sau că ai o conferință sau... Unii profesori sunt înțelegători, într-adevăr, și înțeleg faptul că anumite activități extrașcolare nu pot să se desfășoare doar în afara orelor de curs, dar sunt și profesori care, în mod evident, nu sunt foarte înțelegători și deranjează că lipsesc de la ore, dar, într-un fel, au și ei partea lor de dreptate, până la urmă, majoritatea activităților extrașcolare ar trebui desfășurate în afara orelor de curs, dar când nu se poate, nu se poate și atunci trebuie să mai facem și sacrificii. Nu știu, cred că ar trebui să se face ceva legat de treaba asta, pentru că și eu sunt cumva în aceeași situație cu tine, spre exemplu, acum trebuie să pierd unele ore de curs pentru că vreau să fac ceea ce îmi place și ar trebui să existe ceva care să ne ajute pe noi să ne dezvoltăm și să avem timp, pentru că pe lângă astea 6-7 ore de școală de liceu, parcă, nu știu, n-ai timp suficient. Poate o persoană care vrei să faci o activitate nu poate să rezoneze cu tine pentru că ea învață dimineața, tu seara și n-acum e. Da, într-adevăr, problema în sistemul nostru este că reforma se mișcă câteodată, dar se mișcă greu. Adică se mișcă, dar mai bine nu se mișca. Și tocmai din motivul ăsta ar trebui într-adevăr făcute niște schimbări, dar schimbările astea nu pot să apară așa peste noapte, facem schimbarea și gata, s-a întâmplat, dar da, ar trebui să fie și în special asta cu schimburile dintre școli, adică unii învață dimineața, unii învață după amiaza, fac lucrurile un pic mai complicate. Dar da, într-adevăr sunt perfect de acord cu tine pe treaba cu ar trebui să fie o metodă prin care să avem un pic mai mult timp liber pentru activitățile școlare, nu doar cele 6 ore rămase dintr-o zi pe care nu le dormim și pe care oricum fiecare le avem în părți diferite ale zilei. Da. Legat de școală,
Când ai candidat pentru postul de președinte al Consiliului Elevilor, ce gând ai avut? Adică cu ce gând ai venit acolo și ai vrut să candidezi? Nu pot să cred că a trecut un an de când am candidat, mai bine de un an a trecut de când am candidat. Mă simt de parcă sunt o fosilă în secunda asta care vorbește despre acum 100 de ani. Dar lucrul care m-a motivat pe mine este faptul că noi, elevii, trebuie să avem o voce unitară și trebuie să fim uniți în ceea ce ne interesează. Și practic eu am fost acolo, eu știu că mulți dintre noi ne dorim asta, asta și asta, printre care și activități extrașcolare. Și am zis, ok, vreau să obțin poziția asta ca să fac asta, asta și asta. Fix ceea ce ne dorim cu toții, fix ceea ce ne trebuie tuturor și ceea ce noi toți ne dorim până la urmă, să avem activități extrașcolare, să avem diferite programe, să avem o comunicare mai bună cu profesorii. Ei bine, lucrurile astea m-au motivat, mi-am dat seama că eu, în primul rând, îmi doresc să am parte de așa ceva și că am văzut că există și alți oameni care își doresc să aibă aceste lucruri și atunci de aici a venit și susținerea din exterior, din voturi și cam asta a fost povestea, adică pur și simplu m-am gândit ce aș face mai bine la noi în școală din partea elevilor și cu asta m-am dus mai departe să candidez și din fericire au fost lucruri cu care toată lumea rezona, adică nu am fost doar eu singurul nebun care voia o anumită schimbare, ci se pare că majoritatea lumii își dorește o anumită schimbare. Păi și crezi că ai putere în liceul ăsta? Puterea este un lucru pe care nu poți să-l definești neapărat într-un singur mod, în sensul în care nu ai neapărat putere decizională, nu am putere decizională, nu sunt persoana care ia decizii în numele școlii, dar puterea pe care o am eu este cea de a oferi elevilor o voce, de a vorbi pentru ei și de a le face vocea auzită. Noi putem să participăm la luarea deciziilor prin a fi prezenți acolo, prin a ne spune punctul de vedere, prin a veni și a exprima ce ne dorim, pentru că dacă noi nu vorbim, nu e neapărat că ar fi reintenționată școala sau ceva, dar nu au de unde să știe ce vrem noi, dacă noi nu le spunem vrem anumite lucruri, păi ok, bun, vreți, spuneți-ne că vreți și noi o să facem. Și tocmai de asta puterea nu constă în mă duc eu și iau decizii ca dictatorul și facem așa și așa și așa, că așa vreau eu, ci mai degrabă în a putea da elevilor o voce și a putea aduce vocea elevilor către toți profesorii, către toți decidenții, nu numai la nivel școlar, ci și mai departe, pentru că este foarte important ca elevii să participe la luarea deciziilor, chiar dacă nu noi le luăm, noi totuși putem să fim prezenți și cred că asta este foarte, foarte important pentru noi. Păi și crezi că în viitor ar trebui să se bage ceva de genul care o lege sau ceva care să ne lase pe noi elevii și copiii să votăm, adică să influențăm cumva statul, chiar dacă acum suntem... Sunt de acord cu micșorarea vârstei de vot la 16 ani, da. Adică a susține un proiect de lege, ca să spun așa, prin care să se reducă vârsta de vot la 16 ani. De ce? Pentru că prin luarea deciziilor noi învățăm. Dacă nu luăm decizii, nu avem de unde să învățăm să luăm decizii bune și pe urmă se trezește toată lumea scandalizată la fiecare alegere că, vai Doamne, cum au votat tinerii. Păi da, tinerii au votat într-un asemenea hal pentru că tinerii nu au avut ocazia să ia parte la decizii când erau tineri. Lucrul ăsta s-a mai îmbunătățit cât de cât în ultimii ani față de cum era înainte și chiar nu prea erau implicați în decizii tinerii și elevii. Dar lucrurile nu stau deloc roz, în sensul în care... De ce zici asta, că nu erau băgați în seamă și nu erau... Pentru că nu existau la fel de multe oportunități să fii băgat în seamă, ca să zic așa. Uite, spre exemplu, că tot ai adus aminte de Consiliul Elevilor, ei există de câțiva ani, adică noi ca și structură existăm de cam un pic mai devreme, 16 ani, cam așa. De prin 2006 suntem formalizați ca și structură, nu sunt 100% sigur, dar cam acolo. Și uite, de exemplu, înainte de asta nu exista un for de genul care să te ajute să faci parte la anumite decizii și să-ți reprezinți colegii. Și tocmai de asta este foarte important să se tot introducă asemenea mecanisme prin care elevii și tinerii să participe la luarea deciziilor, pentru că altfel nu avem de unde să învățăm să facem decizii bune. Și asta e un lucru pe care toată lumea trebuie să-l înțeleagă. Nu ai de unde să înveți până nu experimentezi. Exact. S-ar putea ca la 18-20 ceva de ani, când apuci să faci primele decizii serioase în viață, să fie un pic prea târziu. Deci, cu cât mai de repede putem învăța să votăm, spre exemplu, responsabil în niște alegeri și să exersăm democrația așa cum este ea concepută, cu atât mai bine am putea să ne dezvoltăm și societatea are de câștigat.
Da, că până la urmă, dacă nu greșești odată, n-ai cum să... Exact, până nu greșești, n-ai cum să înveți, că toate s-ar putea să greșești fix la cele mai importante lucruri, că n-ai avut șansa înainte să greșești la lucruri mai puțin importante, să zicem. Da, adică, spre exemplu, dacă aș vota acum și aș vota cu orice partid și aș vedea că partidul ăla n-a făcut nimic cât timp am votat, m-aș simți așa un pic nasol și aș lua în considerare ca data viitoare să fiu mai atent și nu știu, să analizez și... Exact, ai avea oportunitatea mult mai devreme să îți schimbi anumite păreri în perioada în care încă mai poți să mai schimbi de păreri, că la 40 de ani mai greu cu schimbatul părerilor, asta putem observa cu toții. Mă rog, 40, mai încolo, 50, 60, unii oameni devin fixați pe anumite păreri și se schimbă mai greu. Legat de păreri, la activitatea asta, clubul ăsta, MUN, la care particip, din ce am auzit eu, de fapt nu o să spun ce am auzit, eu să las pe tine să vorbești pentru că e cumva legat de păreri și de... nu, scuze. E legat cumva și de păreri și mai multe și aș vrea să, nu știu, să te aud, să îmi spui cam despre ce e legat, pentru că poate sunt unii, deci eu mă număr printre ei, care poate că vreau să particip la MUN și nu știu ce e. Adică... Pot să-ți spun că am primit întrebarea asta de foarte multe ori, în foarte multe contexte cu ce e MUN, pentru că mai postez pe Instagram, mai vede lumea și te întreabă unde ești, ce faci, ce ai. MUN vine de la Model United Nations și sunt efectiv conferințe în care se simulează activitatea Națiunilor Unite pe niște comitete, cu niște topicuri de dezbatere și fiecare persoană reprezintă câte o țară în aceste comitete. Se simulează fix comitetele Națiunilor Unite, adică de exemplu ECOFIN, Comitetul Economic și Financiar al Adunării Generale a Națiunilor Unite. E unul dintre comitetele simulate în care fiecare primește câte o țară, spre exemplu China, și tu te duci acolo și reprezinți China pe un topic. Nu știu, absolut orice, globalizare, spre exemplu, ceva economic. E topicul de globalizare și tu trebuie să reprezinți China ca țară, deci opiniile Chinei. Tu poți să fii pro-globalizare, spre exemplu, dar dacă țara ta este împotriva globalizării, trebuie să joci împotriva. Asta e foarte interesant, pentru că în comparație cu dezbaterile clasice, unde într-adevăr și acolo ești forțat să faci cazuri și pro și contra, aici știi țara. Țara ta are o anumită părere și părerea aia nu e doar pro și contra. Poate să fie pro pentru anumite părți și contra pentru altele, pe același topic. Deci, efectiv, țara ta poate să aibă foarte multe păreri și tu trebuie să-ți cunoști țara respectivă din momentul în care o primești, să faci foarte mult research și să te pregătești înainte de o conferință, să vii și să dezbați, să-ți prezinți cazul și la final să adopți o rezoluție după dezbateri, care practic este concluzia comitetului, fix ca la Națiunile Unite, adică ce concluzie au ajuns după ce au dezbătut 3-4 zile același topic, ce își doresc să facă, cum își doresc să îndrepte problema. Și pe lângă comitetele astea clasice, mai există și comitete speciale, mai interesante, printre care și Curtea Internațională de Justiție, pentru care eu sunt, cu care sunt eu personal împătimit, pentru că acolo îmi place să merg și acolo îmi place să particip și am participat de foarte multe ori la Curtea Internațională de Justiție, cred că de 10 ori deja. Deci ai de drept că sunt persoane care, adică persoanele de acolo ar trebui să fie pasionate de drept dacă vor să participe și vreau să te întrebăm care e facultatea la care vrei să mergi sau unde îți vezi viitorul în următorii 2 ani, 3 ani? Dacă mă întrebai acum câteva săptămâni, îți dădeam un răspuns sigur, doar că la mine lucrurile fluctuează foarte mult, adică o săptămână vreau undeva, o săptămână cealaltă vreau altundeva. Cert e că nu m-am hotărât decât la topicul facultății cu ghilimele de rigoare, adică facultatea în fond, nu neapărat universitatea unde o să merg, și anume că vreau să merg la drept. Deci, indiferent ce o să fac, chit că e drept francez, american, român, englez. Care e diferența? Sunt foarte multe tipuri de drept. Da, de exemplu, al nostru cu Franța seamănă, că noi l-am copiat de la francezi. În proporție de 80% am făcut copy-paste. E legat de Constituție mai mult? Nu doar de Constituție. Pe lângă Constituție și legi, care evident diferă de la stat la stat, procedura diferă foarte mult de la stat la stat. Și ierarhia curților, spre exemplu, diferă foarte mult de la stat la stat. Adică faptul că România e semi-prezidențială și altele da, are legătură și cu sistemul de guvernare, dar în general justiția e separată și are și ea mai multe forme. Adică e un fel de modelul francez, ca să zic așa, pe care suntem și noi, dar și modelul englez, care are și English Common Law, un fel de fond internațional de decizii care se aplică doar în țările care fac dreptul englez.
Deci au foarte multe diferențe între ele, dar sunt foarte interesante. Adică, spre exemplu, mie îmi place cel american, dar și al nostru mi se pare destul de interesant. Uite, un drept destul de greu e cel german. De ce? E greu pentru că are procedura greuță și nici eu nu sunt foarte familiar cu limba, adică chiar dacă aș vrea, chiar dacă aș vrea să merg la drept în Germania, nu. Deci din punct de vedere al limbii mi-ar fi un pic greuț să ajung la C2, adică da, înțeleg germană, nu-i problemă de faptul că, uite, spre exemplu, fac germană la școală, doar că încă n-am ajuns la nivelul la care sunt cu engleza sau cu franceza și ar mai dura ceva. Păi și de ce ziceai că ești pasionat de dreptul american? Adică nu e un pic greuț, dat fiind faptul că sunt mai multe state acolo și nu știu, sunt niște proceduri diferite. E foarte interesant dreptul american pentru că mie îmi place istoria americană, adică pentru mine e interesant, dar e și, cum să spun eu, el e separat, adică sunt sistemele de stat și sistemul federal de justiție. Și eu aș fi mult mai interesant în partea federală, dar evident și faptul că fiecare stat în parte are anumite legi, anumite proceduri este foarte interesant din punctul meu de vedere și contribuie la această imagine a justiției americane, pentru că ei au curțile de stat și curțile federale și Curtea Supremă pe care o tot auzim pe la televizor că face asta și schimbă toată justiția americană, tocmai pentru că ei au Curtea asta Supremă care e atât de puternică. Nu există în toate statele, nu în toate statele există o Curte Supremă, la noi adică în toate există instanța cea mai înaltă, dar nu se numește neapărat Curte Supremă și nu are atâtea puteri ca în America în orice caz. E foarte puternică Curtea lor Supremă în comparație cu alte curți. Uite, spre exemplu, judecătorii sunt numiți pe viață. Da? Da, la Curtea Supremă Americană, da, dar în rest au mandate mai peste tot. Deci asta zic, e foarte, foarte interesant și acolo dreptul și tocmai de asta încă nu m-am hotărât. Ideea este că aș vrea să merg spre drept internațional, adică nu aș vrea să merg neapărat pe ceva național, ci mai degrabă spre internațional. Păi și mă gândesc că în lume, zic acum la mod general, pentru că e improbabil, pentru că nu o să existe așa ceva, dar nu crezi că ar fi mai bine dacă ar avea toate statele aceeași Constituție, aceleași legi, aceleași forme juridice și aceleași instanțe? Dacă ar avea toate același lucru, n-ar mai trebui să mai fie state separate. Adică ar trebui, am ajunge în punctul în care am avea mai multe state doar pentru granițe și pentru resurse. Asta e interesant la state, că într-un fel cultura lor contribuie la legile naționale pe care le au. Uite, mi se pare foarte fucked up faptul că în America, din 50 de state câte sunt, doar 33 au votat faptul că femeile ar trebui să fie la fel de bine plătite ca bărbații. Da, într-adevăr, există și reversul medaliei într-un fel, adică în momentul în care fiecare țară să se autodetermine, fiecare țară, stat se autodetermină și într-adevăr poate să ia și anumite decizii care să ne mulțumească oamenii sau să nu fie în concordanță cu standarde internaționale, dar până la urmă... Deși asta cu drepturile femeii și generalitatea ar trebui să fie în standarde internaționale? Aici este o problemă, că standardele internaționale într-un fel este deja, deci există declarația drepturilor femeii și practic femeile sunt din punct de vedere internațional legal egale cu bărbații, dar mare parte din declarațiile astea internaționale sunt recomandări. Adică noi vă zicem cum să faceți, dar voi faceți cum vreți voi. Cam așa funcționează majoritatea. Uite, de exemplu, Uniunea Europeană are ceva mai strâns dreptul european, pentru că fiecare stat membru trebuie să respecte legile europene și atunci dacă o lege europeană se contrazice cu una națională, legea europeană e un pic deasupra. Dar în alte state, uite, Națiunile Unite nu prea au o putere să oblige o națiune, nu au nimic care să oblige legal în afară de rezoluțiile Consiliului de Securitate, care nu se ocupă de drepturi și așa mai departe. Dar există o recomandare internațională, cum s-ar spune, pe drepturile femeilor, ca femeile să fie plătite egal cu bărbații, să aibă aceleași drepturi, să nu fie discriminate și așa mai departe, dar putem să vedem și noi că nu se întâmplă asta. Spre exemplu, ce se întâmplă în Iran acum. Standard internațional există, legea națională spune altcumva și din păcate multe state nu au pe ce să intervină, nu au cum să intervină, pentru că nu pot să intervină militar, că e ilegal. Dar în același timp Iranul teoretic nu face nimic greșit din punct de vedere al legilor naționale.
Deci, înainte da, naționale. e un pic greșit, ca să zic așa, sistemul ăsta de noi vă zicem cum să faceți, dar voi faceți cum vreți. Pentru că, uite, se nasc situații de gen în care oamenii sunt discriminați, oamenii nu și-au drepturile respectate și toată scena internațională e cu mâinile legate și preferă să ignore decât să vină cu o poziție. Dar oricum astea sunt discuții care sunt un pic îndepărtate de noi, în sensul în care mie mi se pare că la ora actuală lumea este destul de dezbinată. Adică mai întâi trebuie să trecem peste niște dificultăți actuale înainte să putem să discutăm despre uniformizarea unor drepturi. Dar mi-ar plăcea ca generația noastră să fie o generație care să întregească într-un fel acest mare hău între state, între legile statelor și așa mai departe, să fie un fel mai uniform. Cumva e o gândire de dreapta, ce zici tu, și nu sunt în dezacord cu ea, dar nu cred că există un bine comun, mai ales în lumea asta, din punctul meu de vedere, știi? Adică nu cred că o să putem să ajungem vreodată la o pace, știi, legat de treaba asta. Da, într-adevăr, s-ar putea ca niciodată să nu ajungem la o pace, dar asta nu trebuie să ne descurajeze din a încerca. Subscribe!